Mă face ăsta pe interior, băga mai picioarele în gura lui. Iar mă ăsta cu lagul, mă, ce Iar, bă, iar! De ce nu înțeleg jocul ăsta, pe bune? Unde căcatul ăsta se pune tot timpul în fața mea? Dă-te, mă, din fața mea, bă. Futu-ți morți în gură să-ți fut! Na, Futu-ți familia în gură! na. Futu-ți morții și... Futu-ți familia în gură să-ți fut astăzi și mâine! Fii al dracu de ratat infect! Futu-ți morții în gură să-ți fut! Pe bune. Unde căcatul ăsta se pune tot timpul în fața mea? Dă-te, mă, din fața mea, bă. Futu-ți morți în gură să-ți fut! Futu-ți familia în gură! Na. Futu-ți morții și... Futu-ți familia în gură să-ți fut astăzi și mâine! Fii al dracu de ratat infect! Futu-ți morții în gură să-ți fut! Bun! Bă, să se toți aici! Să mor tu, Bercea! Să-ți dau la muie, bă! Sunt full. Bă, cum vine sclavul ăsta de fiecare dată la sfârșit? Și ăla care a venit tot în mine, nu dădea în tine! Păi eu îl urmări pe al treilea, da? Îl fost primul, al doilea cu care că te băteai, al treilea care îl urmări eu și el m-a să la tine, știi? Că eu vrut să-l bat mai de mult pe ăla, știi? Bun! Bă, să se toți aici! Să mor tu, Bercea! Să-ți dau la muie, bă! Sunt full. Bă, cum? Vine sclavul ăsta de fiecare dată la sfârșit! Și ăla care a venit tot în mine, nu dădea în tine! Păi eu îl urmări pe al treilea, da? Îl fost primul, al doilea cu care că te băteai, al treilea care îl urmări eu și el m-a să la tine, știi? Că eu vrut să-l bat mai de mult pe ăla, știi? Vreau o minune. Mă, ce ai? Vreau o minune. Ce ai, bă? În viața mea vreau o minune. Bă, ești nebun la cap. Pe electorat un fundul gol dacă s-ar putea. M-a văzut și azi. Aoleu. Imaginea aia o să fie de șantaj clipul ăla. Dar intri o dată. Acum dau party. Dar ce pui mi cântai acolo prima oară? Care? A? Aia lui... Păi nu știu, cântai și tu, haide. And I... Nu, cealaltă. Cealaltă. I will always love you. Și cealaltă care fu? Deci mă accept. Nu, că cealaltă, păi nu, cealaltă care fu, mă? Vreau o minune. Vreau o minune în viața mea. Aia, Vreau așa. o minune. Pe electoratul un cioaca goală dacă s-ar putea. Și era haide. Haide vino înapoi, să fim iar amândoi. Hai vino la mine, vreau să mă tabardez cu tine. Știi că te filmezi de când început să cânti, nu? Să-ți mă rămăt. Hai, intră aici. Salutare, am mult ce mai jos, sunt Andy. Și bine m-am găsit la un episod din Skyr, saluturi de Bercea. Uitați, o zi normală din viața noastră. Fraților, n-am cântat eu. Da.